Bună ziua, dragi prieteni! Sunt convins că m-ați recunoscut. Sunt Constantin Zanfirescu, actorul care îl joacă pe Gogoașe de la serialul Trăzniții, de la un anume post de televiziune. De data asta am să las deoparte glumele și o să fiu foarte serios, pentru că vreau să vă prezint cu toată dragostea un produs nou, revoluționar, care a intrat de foarte multă vreme pe piețele străine. De ce nu și la noi? Și vorbim, dragi prieteni, despre revoluționarele pastile EnviroTabs. Principalele 4 mari avantaje de care mașinuța dumneavoastră va beneficia folosind aceste pastile EnviroTabs sunt următoarele. Reducerea consumului de carburant cu procente cuprinse între 15, 25% și uneori chiar 30%. Reducerea noxelor cu până la 75%. Creșterea puterii motorului și a cuplului. Și în final, reducerea cheltuielilor de întreținere cu mașinuța, indiferent de ce tip de carburant folosiți: motorină, benzină, etanol, GPL, etc. Și pentru a beneficia de toate aceste avantaje pe care vi le-am prezentat, nu trebuie decât să vă procurați acest Test Drive Kit. Kitul conține pliantul și CD-ul de prezentare și pliculețul cu 28 de pastile. Dar pentru a testa toate aceste beneficii vom apela la serviciile unui șofer profesionist. Este prima zi în care începem acest test. Mai întâi să facem cunoștință cu autovehiculul care va participa. Este vorba despre un autoturism de familie Renault Scenic, anul de fabricație 1999, carburantul folosit este benzină, capacitatea cilindrică totală 1600 de cm3, puterea motorului 90 de cai putere, rezervor de 60 de litri de carburant. Nu este un autoturism nou, este un autoturism care deja a rulat și veți vedea. Pentru prima zi de test se adaugă 6 pastile de EnviroTabs direct în gura de alimentare a rezervorului de carburant. Iar pentru următoarele zile ale testului nostru se vor folosi doar câte 3 pastile pentru fiecare plin de carburant. Dragii mei, este prima zi de test. Vom porni deja și mașina va parcurge pentru început 500 de km București-Agigea, dus-întors, după care mai stăm de vorbă. Autoturismul, după cum puteți vedea, are 183.526 de kilometri parcurși.
Cu speranța că ați rămas convinși, vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine. Sunt Constantin Zanfirescu și ne vedem în trafic!